Acest suc puternic elimină constipația și gazele. Ceea ce urmează să-ți dezvălui a ajutat deja mii de oameni din întreaga lume, iar industria farmaceutică nu vrea să știe asta, pentru că totul costă mai puțin de 25 de lei. Rămâi cu mine, pentru că în următoarele minute vei afla de ce laxativele din farmacii s-ar putea să nu fie soluția pe care o cauți și cum un simplu suc pe care îl poți face acasă poate fi exact remediul de care ai nevoie. Lasă-mă să-ți spun ceva care s-ar putea să te șocheze. Dacă obișnuiești să iei laxative pentru constipație, oprește-te o secundă. Studiile arată că utilizarea cronică a laxativelor stimulante poate agrava constipația în până la 70% dintre cazuri. Asociația Americană de Gastroenterologie confirmă acest lucru. Din 10 persoane care iau regulat laxative, 7 dezvoltă dependență intestinală. Gândește-te la asta. Unii oameni cheltuiesc mult pe laxative, iar eu îți arăt că îți poți regla tranzitul pentru mult mai puțin, fără dependență și fără efecte secundare. Acum probabil te întrebi, de ce se întâmplă asta? Care este adevărata cauza a constipației și a gazelor? Iată adevărul pe care majoritatea oamenilor nu îl aud niciodată. Cauza principală a constipației și a gazelor excesive este lipsa de fibre solubile și deshidratarea intestinală. Intestinele multor oameni sunt uscate, nu sunt hidratate corespunzător, iar asta contează enorm. Aproximativ 70% din scaun este apă. Intestinele tale funcționează ca un sistem hidraulic care are nevoie de lubrifiere constantă pentru a permite eliminarea normală. Dacă scaunul tău este tare, uscat, ca niște biluțe, ceea ce medicii numesc tipul 1 pe scara Bristol, asta arată severă deshidratare și lipsă de fibre. În schimb, scaunul bine format, moale, în formă de cârnat, tipul 3 sau 4, indică un intestin hidratat și sănătos. Cum hidratezi intestinele în mod natural? Aici intervine soluția care a schimbat viața atâtor oameni. Ai nevoie doar de 3 ingrediente pe care probabil le ai deja în bucătărie. 1. Prune uscate. Nu sunt doar fibre. Conțin sorbitol, un zahăr natural care atrage apă în intestine, acționând ca un laxativ osmotic natural, dar fără dependență. În plus, prunele conțin compuși fenolici ce stimulează contracțiile naturale ale intestinelor. 2. Semințele de in, secretul cel mai puternic. Când semințele de in intră în contact cu apa, formează un gel mucilaginos ce lubrifiază întregul tract intestinal ca un ulei pentru un motor. Acest gel hrănește și bacteriile bune din intestin. 3. Apă, evident, dar ignorat. Majoritatea oamenilor constipați sunt pur și simplu deshidratați. Când nu bei suficientă apă, intestinul absorbe toată apa din scaun, care devine tare ca piatra. Cum prepari sucul anticonstipație? Ai nevoie de 3 prune uscate fără sâmburi, o lingură de semințe de in măcinate, 200 ml de apă, mixează totul la blender. Nu strecura. Fibrele sunt esențiale. Bea sucul dimineața pe stomacul gol. În 24-48 de ore vei observa tranzit regulat și natural, reducerea gazelor, dispariția balonării și senzației de greutate. Atenție! Ce să nu faci dacă ai constipație? Nu lua laxative stimulante zilnic. Creează dependență intestinală și înrăutățesc problema. Nu consuma multă brânză tare. Cheddar, parmezan, mozzarella. Toate conțin cazeină, care se întărește în intestine și cimentează scaunul. Ce trebuie să faci? Bea sucul în fiecare dimineață. Hidratează-te cu cel puțin 2 litri de apă pe zi. Evită brânzeturile tari în exces. Corpul tău are o abilitate incredibilă de a se regla dacă îi dai exact ce are nevoie. Dacă acest video te-a ajutat, nu uita să te abonezi și să distribui informația cuiva care are nevoie de ea. Mai puțină constipație înseamnă mai mult confort și o viață mai bună.